Pentru a fi la curent cu noile informații, abonează-te la canal și lasă un like la pagina de Facebook 1907, povestea noastră continuă. Salutare dragi ceferiși, bine v-am regăsit! Astăzi avem un nou episod al seriei 1907, povestea noastră continuă. Albișnii dau din nou Ardealul pe Moldova. După deplasarea de la Botoșani din prima etapă, echipa lui Dan Petrescu merge la Iași, în Copou, pentru a disputa un meci contând pentru etapa a patra a Ligii 1 împotriva celor de la CSM Politehnica Iași. După multă vreme, din păcate nu voi fi la meci. Am fost student în Iași 5 ani de zile și de fiecare dată când CFR-ul a venit, am fost acolo în peluză alături de prietenii mei ceferiști pentru a susține echipa spre victorie. Niciodată clujenii nu au fost singuri la Iași. De fiecare dată a mai venit cineva alături de mine în galerie. În acest an, în februarie, când am obținut o victorie colosală, în minutul 94, am fost vreo 10 suporteri și am strigat și am cântat pentru formația noastră toate cele 90 de minute. La final, băieții ne-au recompensat. Au obținut o victorie care ne-a dus aproape de play-off. Play-off în care am ajuns după partida cu Viitorul Constanța. Vină și Mincă, dar să vedem replica celor de la CFR Cluj. Pasă pentru Peteleu! Gol! Gol! CFR Cluj, nebunie pe stadionul Emil Alexandrescu din Iași. Peteleu probabil că aduce victoria pentru CFR Cluj. Incredibilă desfășurarea acestei partide. Iașiul a alergat multă vreme după egalarea, a obținut-o în prelungiri, însă Peteleu dă lovitura și este 2-1 pentru CFR Cluj. La mai puțin de un minut după golul marcat de Andrei Cristea, punctează Andrei Peteleu, omul introdus pe parcursul reprizei secunde de Vasile Miriuță. Peteleu, mijlocașul improvizat, îl învinge pe Alessandro Caparco. Pasa decisivă este semnată de Tomislav Gomelt. Deși calitatea gazonului lasă de dorit, CFR-ul s-a impus de 4 ori în ultimele 4 meciuri de pe terenul lui Poliaș. Să sperăm că mâine va veni a 5-a victorie consecutivă. Vara marilor schimbări a fost anul acesta la CSM Poliaș. Eugen Agoe a fost înlocuit cu Flaviu Strecan. Deși a avut 13 meciuri consecutive fără înfrângere în sezonul recent încheiat. Totodată, lotul a fost schimbat din temelii. Cel mai important nume care a rămas la Poliaș este Andrei Cristea, autorul unui gol de generic în fața CFR-ului în partida de care am vorbit mai devreme. Totodată, ieșenii au obținut 4 puncte până acum în primele 3 meciuri. Înfrângere 0-2 la Craiova, egal 0-0 cu Gazmetan Mediaș și victorie norocoasă la Chiajna după un autogol al lui FUC. Obiectivul ieșenilor este calificarea în play-off, însă până acum jocul prestat lasă de dorit. Dan Petrescu nu are probleme de lot înaintea meciului de la Iași. Cu siguranță va fi din nou greu să aleagă în primul 11, dar sperăm că va trage lozul câștigător. CFR este favorită clară mâine seară, ținând cont de diferența de valoare dintre cele două loturi și de jocul prestat până acum. În fotbal pot apărea însă surprize. Sperăm că mâine ne vor ocoli. Pronosticul meu este o victorie a CFR-ului cu cel puțin 2 goluri marcate.